astăzi vă voi arăta cum să vă faceți un cont pe YouTube, în Google, într-un cuvânt, un cont de internet. Intrați pe internet, dați pe Google sau YouTube, dați conectați-vă aici, apăsați pe creați un cont chiar acum. Aici scrie adresa dumneavoastră, de exemplu, am să scriu adresa mea. Acum trebuie să alegeți o parolă. Acum, aici, va trebui ca să reintroduceți parola. Aici să fie bifate amândouă căsuțele. Locația, o aici orașul, aici băgați în caractere. L-am greșit. Așa, acum să accept și creați un contul. Apăsați aici. După ce ați apăsat, aici trebuie ca să scrieți numărul dumneavoastră de telefon mobil. Așa. Acum, apăsați pe 2 să puneți codul de verificare pe telefonul mobil. Apăsați și aici primiți codul, îl introduceți și terminați. Îl trimiteți pe Messenger, apăsați pe acest plic. Apăsați pe el și vă dă internetul. Acum, dați unde va veni în inbox, aici, și îl activați. După ce îl activați, îl scrieți parola, numele și parola pe engleză sau pe latină și îl activați. Mulțumesc pentru vizionare!